زبان ما شرفانه. Bună, dragilor! Astăzi suntem în data de 25 martie. Afară se pare că vine la primavera, soarele e pe cer, totul bine și frumos, iar parfumul zilei mele de astăzi vine de la Arabiat Prestige. V-am făcut aici unboxing și primele impresii și se numește Al Nur. Ei bine, Al Nur este genul de aromă obsedantă, dacă doriți, e ceva care, genul de parfum pe care mi l-aș turna în cap, da? Ai aici cardamom, ai vetiver, ai patchouli, ai un ceai verde cu ceva smochine, dar ai și vanilie, ai și o bază cremoasă, însă, dacă spun vanilie și bază cremoasă, nu vă gândiți că e genul de aromă, cum să spun eu, hai să spun ușor de plăcut de oricine, nu. În opinia mea e genul de aromă precum sticla întunecată cu ceva detalii strălucitoare, da? Cei de la Dubai Collection, deoarece acolo puteți găsi casa Arabiat Prestige, îl listează pe site ca fiind o inspirație pentru Gris Charnel. Pentru mine și pentru percepția mea, Al Nur de la Arabiat Prestige merge mai mult în zona lui Gris Charnel extractul, da? Roche 25 va aduce un discount de 10% la orice achiziție de pe dubaicollection.ro, dubaicollection.eu și nu în ultimul rând de arabianscent.net. Lăsați-mi și mie, vă rog frumos, în secțiunea comentarii ce parfum purtați dumneavoastră în momentul în care veți vedea acest videoclip. Sper eu că tot astăzi undeva pe seară. Iar dacă este pentru prima dată când mă vedeți, eu sunt Rojin și iubesc tot ceea ce înseamnă parfumuri și parfumerie, având o slăbiciune către latura Middle Eastern. Dacă și voi sunteți în aceeași zonă de interes, v-aș mulțumi dacă ați apăsat butonelul de subscribe, implicit clopoțelul, pentru a primi notificare de fiecare dată când eu postez câte un videoclip nou. Treaba aceasta este total gratuită, nu vă costă absolut nimic să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și, de ce nu, să distribuiți videoclipurile mele persoanelor cu adevărat interesate de acest subiect. Bun, am alături de mine jurnalul de bord pentru că am lângă mine 3 parfumuri unite de același ADN, dacă doriți, și dumneavoastră ați văzut deja din titlu, astăzi avem un battle, un clip de tip versus între Kilian by Kilian Smoking Hot și da, eu am aici și una bucată de cant, Mashrabia de la Latafa, v-am făcut aici unboxing-ul și primele impresii și nu în ultimul rând un parfum despre care nu v-am vorbit momentan, aici și Aura de la Rogue Perfumes London. Ete, Aura, inspirația lor, reinterpretarea lor pentru Kilian Smoking Hot și da, am aici și uleiul și credeți-mă că nu știu în momentul de față și pentru sănătatea mea psihică nici nu vreau să mă gândesc câte uleiuri am, dar la câte uleiuri am să consum atât dintr-unul este lucru mare. Bun, hai să începem cu începutul și anume cu OG-ul, cum se spune, Kilian by Kilian Smoking Hot. O să iau și o să pulverizez pe blotter și din start, Doamne Dumnezeule, eu ador acest ADN. Pur și simplu îl ador. Da, știu, nu este pretabil, purtabil pentru oricare altă doamnă sau domnișoară, deoarece nu multă lume își dorește să miroasă precum o narghilea cu mere. Însă, eu ca fumătoare de narghilea ador. Deci pur și simplu ador această aromă. Este genul de profil olfactiv cu un puternic factor Middle Eastern în opinia mea și când spun lucrul acesta nu vă gândiți către zona aceea Middle Eastern, ud, trandafir, șofran și așa mai departe. Nu are iz, arabesc, nu absolut nimic. Însă
narghileaua sau șișa, cum se spune, este o chestie specifică lumii Middle Eastern, da? Deci, strict din acest punct de vedere, în opinia mea, e genul de ADN olfactiv cu un puternic factor Middle Eastern. Este destul de afumat și când spun afumat, nu mergeți cu gândul către tămâie, smirnă sau alte chestii bisericoase, cum le spun eu, ci, nu știu, dacă ați fumat vreodată sau dacă ați mers vreodată într-o cafenea unde se fumează narghilea sau șișa, eu prefer să-i spun narghilea, izul acela de fum, da? Izul de la narghilea. Bun. Din nou, dacă spun narghilea, să nu vă speriați de acordul de nota de tutun din acest parfum. În parfumul casei Kilian, în varianta originală, tutunul mi se pare destul de neted, dar prezent. Nu vă gândiți că este la modul de adiere, ceva trecător sau un fundal sau așa mai departe. Nu. Este destul de prezent aici. Însă, exact cum v-am spus, este neted, nu este ceva ascuțit, nu este ceva deranjant. Din nou, dacă sunteți doamne sau domnișoare și sunteți în zona parfumurilor blue sau gourmand sau așa mai departe, s-ar putea să vi se pară cam prea mult la o primă testare. Și da, este pentru a doua oară când dau exemplu doamnele și domnișoarele, deoarece parfumul acesta, Smoking Hot de la Kilian, implicit inspirațiile sale, nu cred că sunt genul de parfumuri la care cărora un bărbat sau un tânăr le-ar spune nu. Nu știu, zic și eu, în opinia mea. Așadar, pentru doamnele sau domnișoarele girly, flirty și așa mai departe, s-ar putea să li se pară genul acela de parfum înclinat către latura masculină. Da? Bun. Ai aici și ceva lemn dulce. Din nou, nu pot spune că... Adică, pe mine una personal nu mă deranjează nota aceasta în parfumuri, dar totodată nu pot spune nici că este în cantitate foarte mare sau așa mai departe. Sinceră să fiu, parfumului original, da? By Kilian Smoking Hot, chiar nu am nimic să-i reproșez. Este pur și simplu o interpretare fotorealistică, că tot e la modă termenul acesta, a unei șișa cu mere, da? Narghilea cu mere. Pur și simplu este extrem de natural redat totul. Nu vin acum și vă spun că, vai de mine, sunt ingrediente naturale aici. Nu, habar n-am ingredientele și așa mai departe. Nu este latura mea, nu sunt chimistă, nu absolut nimic. Dar, ce se întâmplă pe pielea mea? Mi-am notat aici și ce se întâmplă pe pielea mea cu By Kilian Smoking Hot, undeva să zic, eu am notat aici cu aproximație o oră jumate, 2 ore, da? Undeva la, hai să spun maxim 2 ore după prima pulverizare. Din nou, mă repet și subliniez, pe piele, da? Pe haine nu se întâmplă treaba asta. Pe piele, după undeva la primele 2 ore de la pulverizare, acordul de măr de aici, care nu este genul de măr, cum să spun eu. Am observat că multă lume aseamănă Smoking Hot cu Angel's Share. Pentru mine nu. Adică dacă un parfum are nota de măr, nu înseamnă că seamănă cu alt parfum. Cel puțin nu. Pentru mine și pentru nasul meu, nu. Nu pot asemăna Smoking Hot cu Angel Share. Însă, mărul de aici, și am adus lângă mine ca să fiu mai explicită, am aici tutun cu mere pentru narghilea. Pentru că da, v-am mai spus tot timpul că eu sunt fumătoare, iubitoare și așa mai departe. Da. Deci fix așa miroase. Fix precum tutunul de narghilea, tutunul pentru narghilea cu măr. Da? Nu este genul de măr gurmand, plăcintă cu mere și așa mai departe. Nu, eu nu pot duce în zona aceea mărul din Smoking Hot. Sub nicio formă nu. Însă, exact cum vă spuneam, după aproximativ primele 2 ore, după ce îl pulverizez pe pielea mea, mărul acesta
care este dulceag și așa mai departe, dar nu gurmand. Capătă un subton de cidru, dacă are sens, da? După primele 2 ore de la prima pulverizare pe pielea mea, Smoking Hot de la By Kilian merge oarecum în zona lui Kilian Apple Brandy on the Rocks. Dar nu merge identic în ADN-ul acelui parfum. Însă, capătă subtonul acela de cidru pe care pe mine, exact cum am spus, care pe mine mă duce către acel parfum. Nu pot să spun neapărat că sunt fan al acestei întorsături, dacă doriți, dar nu știu. Și da, să văd dacă reușesc eu să deschid sticluța aceasta. Cum se deschide? Așa. Credeți-mă că, da, deci am purtat și am parapurtat acest decant ca să pot veni cu impresiile și până la urmă, exact cum v-am spus și în alte videoclipuri, astea sunt strict experiențele mele, este vorba strict de percepția mea, s-ar putea ca pe pielea dumneavoastră, nu știu, să nu o ia lucrurile razna, ca să mă exprim așa, s-ar putea să resimțiți ceea ce trebuie de la început până la sfârșit. Dacă tot am spus să simțiți ceea ce trebuie de la început până la sfârșit, la un moment dat, acest parfum capătă și ceva vanilie fină, am notat eu aici, o adiere de scorțișoară, iar acordul de tutun devine ușor mai proeminent către dry down-ul final. Totodată mi-am notat faptul că și izul acela de fum în sine, da, de la narghilea, devine oarecum mai proeminent. Însă, din nou, pe mine una nu mă deranjează, da, fiind fumătoare 10 ani, 15 ani și vorbesc aici de narghilea, da, pe undeva pe aici. 10 ani mai precis, exagerez cu 15 ani. Da. Ca profil olfactiv în sine, nu știu, nu vă gândiți la acel ADN întortocheat, multifacetat și așa mai departe. Nu. Este genul de aromă liniară, da? Nu este nici nimic, cum să spun eu. Tot îmi vine să spun că nu este nimic care să zdruncine lumea, însă, din nou, pentru mine, pentru gusturile mele, fiind iubitoare de șișa, narghilea sau cum doriți dumneavoastră, îmi place maxim. Dar, din nou, nu știu câte persoane, aici indiferent că vorbim de domn sau doamne, ar dori să miroasă precum, nu știu, ca și cum ai stat vreo 5-6 ore într-un bar, într-o cafenea, într-o locație unde s-a fumat narghilea și tu ești acolo cu părul, în primul rând că fumul imediat, doamnele și domnișoarele știu ce spun eu acum, cu părul mirosind așa sau cu hainele. Da? Pentru mine e genul de aromă oarecum de stare, aș putea spune eu, adică, nu știu, n-aș purta Smoking Hot dacă ar fi să merg la cursuri, dacă ar fi să merg la sală sau dacă ar fi să merg la job. Da, hai să spunem că pentru o ieșire în club sau cu prietenii, da, aș purta cu siguranță acest parfum. Ce nu v-am spus, performanțele lui Smoking Hot OG pe pielea mea. Pe pielea mea undeva la 7-8 ore am notat eu, pe haine bineînțeles mult mai mult, siaj mediu mare, dar din nou, depinde foarte mult cât pulverizați, iar ca proiecție undeva la 2-3 ore. Bun, trecem mai departe și vorbim despre Mashrabia de la Lattafa. Încă sunt la partea de mixed feelings, cum ar spune românul, în legătură cu sticla acestui parfum. Nu știu, sunt încă între, ba îmi place, ba nu îmi place. Ceea ce detest eu în general la un parfum, când am o sticlă de genul prin care nu pot vedea cantitatea de parfum rămasă aici, da? Deci treaba asta o detest din toți plămânii, rărunchii și așa mai departe. Bun, hai să vedem cum miroase momentul de față. V-am spus, v-am făcut aici unboxing-ul și primele impresii în caz că nu ați văzut acel videoclip. Și
Da. Dacă la prima pulverizare pe mine m-a izbit un mix de tutun de narghilea cu mere combinat cu tutun de narghilea cu cireșe, iar când spun cireșe, nu știu, foarte, foarte natural redate, dacă doriți. Ei bine, și în momentul de față este ceva în acest mașrabia, cel puțin la prima pulverizare, care mă duce în zona aceasta, într-adevăr. Pot resimți treaba asta, pot resimți tutunul de narghilea cu măr, însă nu este fix atât, da? De altfel și în Smoking Hut resimt strict tutunul acesta de narghilea cu măr. Ei bine, nu este decât tutun cu mere. Ai în continuare și ceva cireașă, deci eu în continuare și acum și în momentul de față resimt, e drept, s-a mai diminuat puțin izul acela de cireșe. Aș putea spune că e ceva ce mă duce cu gândul către o cireașă cu tot cu sâmburi, deoarece are și un subton fiind de tot migdalat, dar mai sunt și ceva fructe indescifrabile aici, da? E ceva, nu știu, nu pot spune că resimt decât tutun de mere și tutun de cireșe. Nu, mai sunt niște fructe aici, dar nu este ceva concret, nu este ceva palpabil, dacă doriți, nu e ceva pe care eu să pot pune degetul. Bun, mi-am notat eu aici că pe pielea mea se menține treaba aceasta, dar cum să spun? Acum, după ce a stat, după ce s-a oxidat, îmbătrânit, macerat, maturizat, tot ce doriți dumneavoastră, nu mai intru în discuția termenilor, după ce a stat ceva timp, este și izul acela de fum de narghilea, doar că nu este la fel de prezent. Culmea, dacă la prima pulverizare îl simțeam și era destul de prezent și de frumos redat, în momentul de față s-a mai diminuat, adică este mai mult ca și cum sunt la faza aceea de pregătire a unei șișa sau narghilea și sunt înconjurată doar de tutunul fructat. Acest mașrabia pe pielea mea, pe măsură ce se dezvoltă, nu prinde mărul de aici, nu prinde acel subton fiind de tot de cidru, da? Nu mă duce cu gândul precum OG către Kilian Apple Brandy on the Rocks, însă e ceva care, nu știu, încă stau pe gânduri în legătură cu acest parfum, adică nu pot spune că nu-mi place, nu e genul de parfum pe care eu să-l urăsc, detest sau nu-mi place, îl iau și-l arunc pe aici sau așa mai departe, nu mă înțelegeți greșit. Știu că iubitorii la Tafa o să-mi dea cu hate din nou, dar este strict experiența mea, strict asta se întâmplă pe pielea mea, strict asta percepe nasul meu. Acordul de măr de aici, exact cum începusem să vă spun, nu prinde acel subton fiind de tot de cidru. Însă, la un moment dat, că de ce nu, își fac apariția ceva curmale, da? Se resimte foarte, foarte clar. Mi-am notat eu aici, tot așa, undeva aproximativ o oră, jumătate, 2 ore, da? Deci culmea exact ca la Kilian, doar că o ia către altă zonă. Mi-am notat aici că este o combinație de curmale, vanilie și scorțișoară, ceva ce mă duce vag de tot cu gândul către Hamra de la Latafa. Și da, am Hamra, nu mai știu dacă sunt la a 2-a sticlă, la a 3-a sticlă, adică am Hamra de când s-a lansat, îmi place, nu pot spune nu, chiar dacă între timp a intervenit Royal Blend Nero, da, care l-a detronat nițel, dar nu știu, este ceva în acest mașrabia după primele 2 ore care mă duce într-o combinație, dacă doriți, de 80% un Smoking Hut mai fin de tot afumat, da? Și mai fructat față de OG, deoarece, exact cum v-am spus, în continuare, deci și la momentul de față pe pielea mea se resimte acea cireșică fiind de tot migdalată, dar și alte fructe pe lângă.
un smoking hot, exact cum v-am spus, de genul acesta, da, cu mici modificări, combinat cu un 20% ADN-ului Hambra. Nu este ceva deranjant, dar dacă aveți senzația că Mashrabia este o inspirație extrem de asemănătoare sau extrem de reușită pentru Kilian Smoking Hot, ei bine, strict părerea mea, pentru mine l-aș duce doar un 70% în acea zonă. Da? Nu are senzația aceea fumată a originalului, plus că mărul de aici, exact cum v-am spus mai devreme, nu este mărul acela pur sânge, da? Pe care îl întâlnim în Kilian. Vine la pachet și cu cireșe și alte fructe și așa mai departe. Și în afară de toate astea are și twistul acela care mă duce cu gândul către Hambra. De asemenea, către dry down-ul final, uite, de exemplu, când îl miros aici la atomizor, totul e fain și frumos, da? La atomizor cel puțin percep strict tutunul de măr, fără cireșe, fără nimic altceva. Deci chiar e o chestie ciudățică cu acest parfum. Chiar sunt curioasă dacă l-aveți sau dacă l-ați testat. Lăsați-mi și mie, vă rog frumos, experiențele dumneavoastră în legătură cu Mashrabia de la Lattafa, deoarece, exact cum v-am mai spus și în alte videoclipuri, nu mă ajută strict pe mine. Persoanele care urmăresc videoclipul se uită și în comentarii și fiecare, adică ne ajutăm între noi, da? Lumea vede și alte păreri și alte percepții și experiențe și așa mai departe, deoarece niciodată o persoană nu va resimți un parfum identic cu o a doua persoană, da? Cel puțin în opinia mea. Bun. Mi-am notat eu aici că, din nou, către dry down-ul final își face apariția un acord, o notă de caramel destul de bine evidențiată. Am notat eu, aș putea spune chiar că îmi lasă fiind de tot izul unui desert copt, ceva în zona plăcintă cu mere, tartă cu mere. Cam asta este pentru mine Mashrabia de la Lattafa. Exact cum v-am spus, ca și grad de apropiere, l-aș duce doar 70%. Da, 70% este ok. Mă gândeam dacă mai mult sau mai puțin. Dar nu, 70% mi se pare mie apropiat de Smoking Hot. Nu pot spune, din nou subliniez, nu am nimic cu casa Lattafa, n-are tata Paris Corner și mama Fragrance World, da? Nu sunt într-o chestie de hate cu Lattafa, am parfumuri de la Lattafa la care am câte 2 sticle de backup și așa mai departe, da? Oricum o să fac și un clip în care dau note tuturor parfumurilor mele de la Lattafa, dar până atunci, exact cum v-am spus, nu este rău Mashrabia, doar că să nu-l comandați, să nu-l cumpărați în ideea că veți mirosi precum Kilian Smoking Hot. Este pe acolo, doar că are twistul acesta, dacă doriți. Mai fructat și, de ce nu, mai... Mărul de aici nu rămâne în zona aceea Middle Eastern, de șișa sau de narghilea. O ia către zona gurmandă. Dar, din nou, dacă spun că o ia către zona gurmandă, doamnele și domnișoarele iubitoare de biancolate, marshmallow, blush și așa mai departe, nu vă gândiți că e genul de parfum girly, flirty și așa mai departe. Nu, sub nicio formă. Bun. Și am lăsat la final reinterpretarea Rogue. Și da, o să spuneți acum, păi da, e normal, pentru că tu ai afiliere cu Dubai Collection și așa mai departe. Ei bine, nu. Ca de obicei, vă instig să vă comandați mai întâi de toate o mostră sau un decant din acest aura de la Rogue Perfumes London. Nu știu câte parfumuri am de la Rogue. O să intre, că m-am gândit așa, am văzut eu la mai mulți creatori de conținut în afară treaba asta cu dau note parfumurilor și am zis să o fac așa, pe case. O să intre cu siguranță și Rogue în treaba aceasta, însă
din toate parfumurile pe care le am eu în momentul de față, de la Rogue, plus toate decanturile, deoarece am și foarte multe decanturi, sunt parfumuri pe care le-am testat, le testez în continuare, mi le notez în jurnalul meu de bord, dar momentan încă nu am sticla full size. Rogue Perfumes London este casa aceea, dacă doriți, cu parfumuri extrem de reușite din toate punctele de vedere. Apropiere de originale, performanțe și așa mai departe. Dacă sunteți din România, Rogue Perfumes London le puteți găsi strict la Dubai Collection. Dubai Collection, acest site este unic importator în România. Da? Nu există Rogue Perfumes London la niciun alt site. În momentul de față știu că este și o promoție, 25% reducere la 2 parfumuri Rogue achiziționate, pentru că știu lucrul acesta deoarece v-am mai povestit eu că dimineața, în momentul în care îmi beau eu cafeluța, tot scrollez site-urile și am câteva favorite de la Rogue, le am acolo pe listă și mă gândesc când să plasez comanda, dar. Veți avea toate detaliile necesare în bara de descrieri. Dacă, exact cum vă spuneam, dacă mă urmăriți din România, dubaicollection.ro, dacă sunteți în afara României, Uniunea Europeană, dar și America, UKA, și iar am uitat. Doamne Dumnezeule! Da, o să vă las toate detaliile în bara de descrieri. Bun, aura de la Rogue. Doamne Dumnezeule! Doamne Dumnezeule! Categoric, din deschidere, ai izul acesta, da? Deci pur și simplu tutunul acesta cu mere, da? Asta simți în deschidere, nu ai subtonul acela, era să iau al nuru pentru că ambele sunt negre, nu ai subtonul acela de cireșe, adiere migdalată sau alte fructe sau așa mai departe, precum în mașerabia. Nu, în aura ai măr, dar exact cum v-am spus, tutun de narghilea cu aromă de mere. Nu vă gândiți la mere zemoase, suculente sau mere dintr-o tartă, dintr-o plăcintă și așa mai departe. Nu. Da. Este mult mai apropiat de OG. Din nou, nu comandați sticla full size doar pentru că eu vin și spun lucrul acesta. Mai ales dacă nu cunoașteți parfumul din care se inspiră. Deci e cel mai nașpa blind buy, da? Mergeți măcar și testați într-o parfumerie By Kilian Smoking Hot și dacă vă împăcați cu acesta, atunci da, puteți comanda full size sticla. Dacă nu aveți idee cum miroase originalul, nu comandați full size acest parfum de la Dubai Collection. Bun. Este mult mai apropiat de OG la modul că în varianta Rogue Perfumes London pot culege cu ghilimelele de rigoare chiar și acordul de lemn dulce. E drept. Este o idee mai domolit față de varianta By Kilian, însă este destul de prezent aici. Și da, nu v-am spus de lemnul dulce nimic, nu v-am spus în legătură cu mașerabia nimic despre mărul dulce, deoarece nu îl regăsesc sub nicio formă aici. Nici în deschidere, nici către mijloc, nici către dry down-ul final. Ei bine, varianta Rogue Aura se resimte destul de clar acel acord de lemn dulce. Exact cum v-am spus, e drept, este mai domolit decât aici, dar este prezent. Adică eu îl pot percepe, îl simt destul de clar. Mărul de aici este dulce, dar nu merge în zona mărului gurmand din mașerabia. Nu. Aș putea spune că este genul de tutun de narghilea cu mere, o idee mai dulce decât varianta By Kilian. Nu știu, este
Este aici ceva pe care, din nou, nu pot pune degetul, adică nu pot să spun, da, e mai dulce, că are și ceva, nu știu, vanilie, zahăr brun sau așa mai departe. E genul acela de măr de tutun de narghilea cu mere mai dulce, mai suculent. Și când spun suculent, vedeți dumneavoastră, tutunul, da, o ia la vale, mai pe românește. Ei bine, gândiți-vă că aveți acest tutun de narghilea, dar cu ceva mai multă zeamă, da? Dar tot legat de tutun, adică nu știu cum să vă explic mai bine de atât. Nu este mărul acela gurmand sub nicio formă, deci categoric nu. Doar că este genul de tutun de narghilea cu mere, o idee mai dens, dacă doriți, și o idee mai dulce față de varianta by Kilian. Mi-am notat eu aici că, spre deosebire de by Kilian, nota de măr de aici este liniară, la modul că pe pielea mea nu capătă acel subton de cidru de mere după primele 2 ore de la pulverizare, precum pățesc cu Kilian, dar de altfel la fel și cu Mashrabia, da? Și aici, la un moment dat, se întâmplă o întâmplare întâmplătoare și anume twistul acela, o ia în zona aceea gurmandă. Ei bine, în varianta Rogue este, dacă doriți, mai liniar, chestie pe care pe mine una nu mă deranjează sub nicio formă, da? Deci pentru mine este perfect așa cum este. Și da, am notat, dar v-am spus deja, în comparație cu Mashrabia nu are acel iz gurmand și subton fructat migdalat, nici vorbă de cireșe, v-am spus și asta da, v-am spus și treaba asta. Și mi-am notat eu că devine ușor mai ambrat către dry down-ul final, iar ca o comparație cu by Kilian, dacă în by Kilian către dry down-ul final pe pielea mea tutunul devine o idee mai amplificat, dacă doriți, se amplifică puțin, implicit și fumul acela de narghilea, în varianta Rogue tutunul se diminuează puțin, dar fumul acela de narghilea rămâne prezent în continuare. Iar ambele către dry down-ul final devin ușor mai ambrate. Ca o comparație între varianta Rogue și OG, aș putea spune că varianta Rogue este un pic mai ambrată decât varianta Kilian. Și am scăpat de cantul. Dar, nu știu, în opinia mea tind să cred că se întâmplă treaba aceasta fix datorită faptului că, exact cum v-am spus, nota de măr de aici mi se pare mai dulce, da? Iar ajung la termenul zemos suculent, dar v-am arătat analogia, da? Deci vorbim strict despre un tutun de narghilea, nu de mărul în sine. Tind să cred că varianta Rogue, exact cum v-am spus, din cauza aceasta mi se pare mai ambrată către dry down-ul final față de OG, deoarece pentru mine și pentru percepția mea, tutunul cu mere de aici este mai dulce. Categoric pentru mine este un 10 din 10, dar în continuare, la fel precum varianta originală, dacă doriți, nu este genul de parfum pe care să-l porți la școală, la sală, la job și așa mai departe. Ca apropiere față de acesta, aș putea să duc, fără să mă gândesc, varianta Rogue un 90% mult mai apropiat în comparație cu varianta Latafa. Da? Deci acesta în continuare rămâne 70% apropiat de by Kilian Smoking Hot, pe când Aura de la Rogue mi se pare un 90%. Știu că mai este pe piață varianta Eva Daniela, un brand turcesc, tot așa o inspirație pentru Smoking Hot, care, din câte mi-aduc aminte, se numește tot Smoking Hot, ca și când, dar nu am acum parfumul pentru că a plecat de la mine, însă
L-am purtat, știu despre ce e vorba, așa cum știu și cu ce se mănâncă originalul și așa mai departe. Varianta Eva Daniela sau Edosa, nici nu mai știu, o să vă inserez pe undeva pe aici sticluța. Mi se pare o idee mai îndepărtată decât Latafa Mashrabia, la modul că în acest parfum, că nu vreau să-i stâlcesc brandul, cum să spun eu, în comparație cu originalul, nota de măr, în primul și în primul rând, este mult mai sintetică, în comparație, din nou, strict cu originalul, acordul acela de fum de narghilea mi se pare mult mai domolit, iar ca performanțe, și da, am uitat să vă spun performanțele lui Rog, noroc că mi-am amintit, iar ca performanțe, nu știu, a fost genul de parfum pe care eu am simțit nevoia să-l reaplic. Undeva la 4-5 ore simțeam nevoia să-l reaplic. Da, deci exact cum v-am spus, acest parfum nu l-am în momentul de față, însă, din nou, strict părerea mea, da? Pentru mine, pe pielea mea, relația de prietenie, relația chimică, chimia dintre mine și acel parfum nu a fost ceva cu love. Am spus că am omis să vă spun performanțele, din nou, pe piele undeva la 7-8 ore, proiecția undeva la 2-3 ore, siajul mediu mare. Și am senzația că nu v-am spus nici la Mashrabia, o să văd când editez, dacă mă repet, aia e. Pe piele undeva la 6 ore, proiecție undeva la 2 ore, siaj din nou mediu mare, dar din nou în funcție de cât pulverizezi. În legătură cu cantitatea care consider eu că ar trebui aplicată din acest parfum, nu știu, indiferent că vorbesc de OG, indiferent că vorbesc de Latafa, indiferent că vorbesc de Rogue, dacă aplici mai mult, adică cu cât aplici mai mult parfum, cu atât vei distruge totul. Și o să vă explic imediat de ce. Exact cum v-am spus de la bun început, este genul de profil olfactiv ușor mai atipic, dacă doriți. Da? Nu oricine își dorește să miroasă așa. Eu cu ce am început? Cu OG. Din OG îmi aplicam undeva la 7-8 pulverizări și era suficient. Latafa Mashrabia undeva în jur de 10, iar Rogue undeva tot în jur de 7-8, adică nu mai mult, n-ai cum mai mult. Vă arătasem inițial și uleiul, da? Tot de la Rogue Perfumes London. Este extrem de apropiat de varianta EDP. Singura diferență, din nou, strict pe pielea mea, nu știu, am senzația că în ulei, partea aceea de fum de narghilea, partea aceea fiind de tot afumată, este ușor mai diminuată în comparație cu varianta EDP. Dar, din nou, am purtat uleiul de sine stătător, l-am combinat și cu alte parfumuri. În general, uleiurile, indiferent că sunt de la Rogue, că sunt de la alte case Middle Eastern, mai ales când apare soarele, când vine căldura, mie îmi place să mi le aplic pe lungimea părului, da? Dau puțin în palmă, frec palmele, pentru că e ulei și putem să frecăm. Frec palmele și apoi pur și simplu îmi fac treaba aceasta așa la păr, da? Și mai ales, exact cum v-am spus, dacă este soare, dacă este cald afară, nu știu, pe mine mă învăluie. Adică eu nu am treabă cu uleiurile. În opinia mea, uleiurile, din nou, indiferent despre ce casă Middle Eastern vorbim, parfumurile de tip ulei, uleiurile parfumate și așa mai departe, atarurile sau cum doriți dumneavoastră să le denumiți, strălucesc cu adevărat vara în căldura aceea imensă. Să fie vară, să fie cald, să fie soare și așa mai departe. Atunci uleiurile își fac treaba cel mai bine. Bun, cam atât cu videoclipul de astăzi. Vă aștept cu drag în secțiunea comentarii. Sunt foarte curioasă
Dacă ați testat vreunul din aceste parfumuri, dacă de ce nu le aveți, sunt foarte curioasă de experiența dumneavoastră în legătură cu aceste parfumuri. Exact cum v-am spus, veți avea linkurile în bara de descrieri și toate detaliile necesare, plus contul meu de Insta, contul meu de TikTok și nu în ultimul rând grupul meu de Facebook Frag Family. Bun, iar am vorbit 40 de minute, că de ce nu? Dar am vorbit despre 1, 2, 3, 4, 5 parfumuri, deci sunt bine. Bun, vă îmbrățișez cu mare, mare drag, vă doresc din suflet zile minunate și mega, mega parfumate. V-am pupat! زبان من شرف آمد.